Hai ca să nu pierdem vremea, să și dăm drumul. Luca, Marius e ăla de sus, da? Du-te de acolo. Du-te. Luca, Marius e ăla de sus. 4 în mașină. Acum. 5 și femeie și bărbat. Dă-le. Am încărcat mașina, bem o cafea și cu cele două mijloace de transport ne pornim la drum. Ninge cam povești în Dorna Candrenilor și acum am aflat că doar astăzi a început să ningă atât de tare. Va fi din nou o aventură să ajungem la familiile cu posibilități mai reduse, dar nu ne lăsăm. Cu Dumnezeu înainte. Am început aventura. Ne-am urcat în tractor în remorcuță alături de șoferul nostru Gigi și cu ajutorul bunului Dumnezeu sper să putem urca până sus. Ceilalți sunt în mașina de teren. Alături de noi e Eliza. Bună! Și ea e micul spiriduș. Ea ne-a ajutat cu familiile. Și alături de masa 17, Târgu Mureș, am pornit la drum. O aventură. Cu adevărat aventură. Dă-i Gigi! Haide Gigi, dă-i! Hai de mine! Frumos, da? Cam bazmer. Acum urcăm alături de Gigi. O atmosferă ferică. Eliza. Adevărat aventură. Bă, s-a rupt remorca. Oh, Doamne! Gigi! Remorca s-a desfăcut din tirant și am luat-o la vale. Gigi, era să mă pierzi. Nu-i problemă, așa-i, domnul Cătălin? Nu-i bai. Pierdeați un pictor acum. Da, un pictor și de valoare. La mine vezi că ridic. Vedeți-mă ca să fii. Stai! Lasă-o spate! Deci iată, ne-a ajuns în jurul orei 21, aproximativ și 30 de minute, cu sprijinul unei familii locale, o colegă și fostă colegă mea și bună prietenă, Eliza, ne-a pus la dispoziție împreună cu fratele ei și toată familia mijlocul de transport să putem ajunge la această familie minunată. Suntem însoțiți de o remorcă plină cu obiecte, plecând de la articole vestimentare până la tot ce înseamnă alimente de bază. Jucării, un pat, bineînțeles, și tot ce e necesar pe lângă astea mici articole de uz casnic, un covor, perne, pilote. Sperăm ca toate acestea să fie pentru familie
un dar din partea noastră și pentru ei să fie oarecum o alinare dacă au pentru nevoile lor, să simtă și ei cu adevărat că sunt oameni care se gândesc unii la alții și dăruiesc din puținul lor. Țin să amintesc faptul că tot ce e aici colecta și pentru celelalte 11 familii la care ajungem, suntem într-o acțiune care are ca și grup țintă 29 de persoane și 20 de adulți. Am venit de la Târgu Mureș, am venit practic cu o dubă plină cu tot ce înseamnă alimente și articole vestimentare. Estimăm că ajutorul care a venit astăzi este undeva la aproximativ 5-6 mii de lei. O facem din suflet pentru oameni. Toți cei care suntem aici am venit cu un singur scop, de a aduce zâmbet în prag de sărbători pentru oamenii care au nevoie cel puțin de un gând bun și de o vorbă dulce. Și bineînțeles că nu ne vom opri aici, ne oprim, și cu alte ocazii. Vom fi prezenți, noi suntem la al 2-lea an. Ne-a ajutat Bunul Dumnezeu să venim din nou să le trecem pragul. Anul trecut am venit cu materiale de construcție, astăzi venim cu alimente și obiecte pentru dotarea casei. Sperăm ca la anul, și nu doar la anul, cât de des putem să ne venim, să ne creștem, să vedem cum se dezvoltă, cum cresc copiii, să-i sprijinim atât timp cât putem și suntem sănătoși. Doamne ajută! Doamne ajută! Ați mai crescut și tu te-ai făcut mare, mă, pruncule. Te-ai făcut băiat mare. Uma câmera só daqui. Deixa ela se desenvolver. Prietena mea. Dar ce e bunul pictorul de asta? Să se tragă un pic. Mâine, ai filmat cumpără. Mâine? Ba da. Vrem un oraș să cumpărăm pentru familie și citit. No, gata? Urcați în vagoane, nu stați pe tampoane. Ai iubit, asta dorme cel cu unul. Unul minus, dar puteți. Nu te chinui, nu te chinui. Mai departe. Ce e asta? Asta nu o să... Nu-i stres, nu-i stres. Andrei, acolo este. Aveți aici alimente. Uite-și, mami. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Ce-i bun, mă? Da, păi nu mai se scoale în pat. Deloc. E la pat? Da, e la pat, s-a pe pat. Am pisică. Noi suntem de Am la 82 de ani are tanti. 82. Sănătate, tanti. Tot la multă. Doamne ajută, sănătate. Doamne ajută să ne mai vedem. Da. Cu ajutorul lor am reușit să venim pe la dumneavoastră. Mulțumim, la fel. Fără colegii noștri de aici, fără prietenii noștri de aici, n-aveam cum să ajungem aici. Dar nu ca mea.
Vă mulțumim. Mulțumim foarte frumos. Multă sănătate. Și să aveți sărbători. Sărbători Multe fericite. sănătate vă dorim. Poftim? Nu, rugăciuni, nu aveți nimic, nu? Carte de rugăciuni? Bă, n-a știu să trăiesc, mă, bine să fie fetiță, Doamne. Cu liniște și pace în suflet. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Bă, da. Bă, da, bă, da. Așa, da. Doamne ajută. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Mulțumim la fel. Dar nu plângeți, că noi am vrut să vă facem o bucurie. Noi am venit cu bucurie. Nu trebuie să plângeți. Dumnezeu ascultă rugăciunile. Doamne ajută. Am Mai noroc vedem. și nicat. Mai vedem. Da. E mă radică. Istipat. Da. Dumnezeu Ia-mă să vă cu dea inimii putere pace. și Ia mă spală, ia mă multă schimbă. sănătate. Iată. Ia mă satură. Suntem în care. Mâine tăticele. Bine că puteți mânca. Puțin. Da. Un regim. Mai scap câteodată. Vorba la uit. Dacă aș mări până mâine, nu-mi pare rău. Da, spune. Dar zic, Doamne, strângi-mă. Să nu fii ținuit așa pe lângă mine. Tata am să mă duc la azil. Nu vreau să mă aducă. Nu vreau să E mama mea. E mai bine aici. Să mă lângă mine. E mai bine aici. Dumnezeu să vă dea multă sănătate și putere. Foarte, foarte mulțumim frumos. Da, Alex e în clasă cu el. Ea ne-a spus. Da. Pe mine prima dată când m-a sunat mama dumneavoastră și mi-a spus că... Cum mă aduc acum, băieții? Mulțumim din suflet, pentru noi orice ajutor e binevenit. Ce să zic, în primul rând, realistic mulțumită Șoferii. Gigi, a părinților. Bună seara! Din nou! Ei ne-au recomandat și am ajuns la al noastră. Da. Deci Eliza și... Doamna Anuța. Am zis bine? Da. Doamna Anuța. Dacă vreți, puteți veniți în casă, că doar Menenche nu de mult toate cu părintele la noi, ca astăzi. Sărbători binecuvântate. Doamne ajută. La revedere. Doamne ajută! Bună ziua, să trăiți! Bine v-am găsit! Mulțumesc, Mircea! Cătălin. Ce faci? Cum te cheamă? Gabi. Tu ești, Cătălin. Vezi, pui cu vimoșul cu bota. Nu vin moșul cu bota, vedeți? Și asta dincolo. Îl duci tu? Poți să-l duci. Hai că te ajut. Ua. Și de-aia să te ciociorul să te ducă. Așa. Mergi la colindat. Super. Ai învățat colinda? Hai, îmi zici o colindă. Hai, te rog. Dom, să lăsăm, dom, să lăsăm. Am plecat să colindăm, dom, să înălțăm. Când boierii nu se acasă, dom, să înălțăm, dom, să înălțăm. Am plecat la vânătoare, dom, să înălțăm. Să vâneze căprioare, dom, să înălțăm. Dom, să înălțăm, dom, să înălțăm. Căprioare n-au vânat, dom, să înălțăm. Au vânat un iepuraș, dom, să înălțăm.
și-au vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Să facă din pielea lui dom, dom, să înălțăm. Veșmânt frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm. Veșmânt frumos Domnului, dom, dom. Dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm. Bravo! Mă, trebuie să-ți plătesc colinda. Dacă mai colinda, trebuie să-ți o și plătesc. Uite, ți-am plătit colinda. Așa, băi, dacă ai colindat, plătim colinda. Mai știi și-o poezii, așa, pe deasupra. Da. Așa, aici, nu va de suc. Mulțumim, mergem mai departe. Mai avem, până la Târgu Mureș, după aia avem... Da, mi-a zis că să din capăt. Vă mulțumim frumos. Cu mare drag. Și Crăciun fericit și dumneavoastră. Bine? Voinicilor, aveți grijă de părinți, da? Și sărbători binecuvântate să aveți. Vă mulțumim și dumneavoastră. Doamne ajută. Multă sănătate. Mult respect. Fiți tare că... Nu vă uit, cred că cât trăiesc. Dumnezeu nu ne lasă pe niciunul. Asta am zis și eu. Pe niciunul. Să mergeți la colindat să vestiți nașterea Domnului, da? Da. Și tu mergi, tu dansezi, așa-i? Cu capra merg. Oh, super. Dansează și la ansamblu clar. Bravo, vouă. Doamne ajută. Multă sănătate, vă mulțumim. Doamne ajută! Doamne ajută! Oh, ce pisică frumoasă aveți! Da. Cum îl cheamă? Tobi? Tom? Tom Degețel? Da. Băiat care Oh. nu se lasă una cu două. Mă, Tomiță! Da. Dragule! Cum sunteți? Bine. E bine călduț. Da. Doamne ajută! Sănătate. Sărbători binecuvântate și Bunul Dumnezeu le rânduie pe toate. Da. Bine, Doamne ajută! Doamne ajută! La revedere! Din Mureș! Da? De unde? Nu vei frig la picioare? O leacă. O leacă. Bine. Doamne ajută, sănătate, numai bine. Am venit să luăm un frigider pentru familia din vârful muntelui, la căsuța din Povești, și urmează să urcăm din nou la ei cu frigiderul. Trebuie să intru în spate în dubă să mai împind pachetele pentru ce. De la ce card aveți? De la ce banc? Cătăline, cum este? Cum stă treaba? Oh, căzut! Stai! Oh! Trebuie să urcăm, Gigi. Mergem până sus oare. Da? No, hai că noi împingem de aici. Hai, hai. Împingem. Împingem, împingem. Că te urcă pe capotă, mă. Hai, noi împingem acum, da?
Și am ajuns și cu congelatorul. Cum a fost domnul Cătălin, pardon. Ce să mai zic? Impresii la cald sau la rece? Cred, sigur, una dintre cele mai plină de sentimente, acțiune pe care am putut să fac, cele mai intense trăiri posibile, dar revin și spun că fără ajutorul lui Gigi, unde ești Gigi? Fă-te rog cu mâna la cameră. Oprește lumina. N-am fi putut aduce toate alimentele și patul și frigiderul nou. E aproape imposibil să ajungem aici. Decât un om, un băștinaș de-a locului, care are suficient de mult curaj să-și expună viața la maxim ca să poată să facă pe oamenii ăștia. Ce pot să zic? Mă bucur că am reușit să ajungem până aici și le doresc sărbători fericite. Oricum ar fi rece sau cald, dar ceea ce am trăit și ceea ce bucuria care văd pe oamenii pe care i-am întâlnit este enormă. A meritat efortul. Chemat cu voi și efortul 100%. O să mai vii? Dar a fost și o excursie care nu voi uita niciodată. Gigi, șoferul nostru cel viteaz, haiducul nostru de la volan, câteva impresii, te rog, despre toată acțiunea noastră. Păi a fost o acțiune amplă. Mulțumim lui Bunul Dumnezeu că ne-a ajutat să ajungem până aici. Au fost 2 zile grele, dar am trecut cu bine de ele. 2 zile de Crăciun. Da, 2 zile de Crăciun. Mulțumim, Gigi. Mulțumesc și eu. O experiență frumoasă, cu oameni minunați, alături de oameni minunați, oameni calzi, primitori. Ne-am așteptat cu gânduri bune, cu sufletul deschis și am ajuns într-o comunitate de oameni, sufletul mare, cu minți și primitori. Mulțumesc tuturor celor care ne-au primit. Mulțumesc pentru că ne-au arătat partea frumoasă a Bucovinei, a zonei și mulțumesc din suflet copiilor pentru zâmbete, hrana sufletului nostru. Copii, vă mulțumim! Iau o gură de apă rece pentru un suflet cald care s-a contopit cu celelalte suflete din această comunitate, din zona Bucovinei. Un parcurs greu, un urcuș duhovnicesc, o bucurie duhovnicească alături de oameni cu inimă mare, care din prea plinul sau prea puținul lor știu să fie oameni pentru oameni, pentru că din dar se face rai. Îmi plac astfel de acțiuni, vă invit să faceți și voi astfel de acțiuni, atât cât puteți. Dacă nu puteți material, măcar un zâmbet, o vorbă bună și să fim oameni pentru oameni. Asta ne face să simțim că trăim și că merită trăit. Vă pup, vă iubesc și faceți fapte bune. E cel mai mare cadou care îl puteți face vouă înși vă. Fericim pe alții. Sărbători binecuvântate. Și am plecat spre casă din Dornaca Andrenilor. Misiune îndeplinită. Cu succes.